Cu tot lotul valid, luptătoarele de la SCM Bacău pleacă vineri spre Sfântul Gheorghe pentru turneul final din campionatul național pe echipe. Loredana Lupan, Bernadeta Ambăruș, Cerasela Horvat, Monica Horvat, Alexandra Leucă, Elena Rusu, Celina Argintaru și Raluca Rebegea vor intra pe saltea pentru o medalie pe care o vor obține cu siguranță. Nici nu se poate altfel în condițiile în care la etapa finală sunt doar 3 echipe. SCM Bacău concurează cu CSM Sfântul Gheorghe și formația mixtă CS Târgoviște, CS Craiova pentru o poziție cât mai bună pe podiumul de premiere. Echipa de lupte libere de la SCM Bacău s-a calificat la turneul final de pe locul 3.